Bună! Bună! Mă bucur să te revăd. Și eu. A trecut ceva timp de la ultimul nostru episod și am trecut și prin sărbătorile de iarnă. Da, am luat o mică pauză. Vacanța O mică copiilor și... Bine meritată. Și Da. am venit cu noi. Bine. Am venit cu forțe noi și hai să vedem ce am pregătit astăzi în noul nostru episod. O să te rog pe tine să introduci tema, pentru că trebuie să spunem mămicilor, alegerea subiectului de astăzi a fost al tău. Da. Și vreau să te întreb cum ai ajuns să alegi topicul, care e topicul și cum ai ajuns să-l alegi? Topicul mi s-a părut interesant și mie, în primul rând, și de mare folos, cred eu. Astăzi discutăm despre viața cu toddler și bebeluși nou născut în viața noastră, al doilea copil. Și am pregătit pentru tine un set de întrebări la care sper să primesc răspunsuri și să mă ajute și pe mine. Sigur. Începem. Începem. Nu pierdem timpul. Am avut o pauză. Astea sunt forțele noi de care povesteam mai devreme, că am venit cu forțe noi. Da, trebuie. Avem suficientă energie ca să începem cu forță. Cum nu neglijăm toddlerul când apare nou-născutul? Super. Cum facem să nu se simtă neglijat? O să încep de la cuvântul ăsta, neglijat. Și o să spun așa. Un copil, atunci când e unic copil, are toată atenția, toată afecțiunea, tot timpul pentru el. Da. Și el se dezvoltă, indiferent cât durează perioada din viața lui, cât e unic copil, se dezvoltă într-un anumit ritm, cu anumite percepții, pentru că da, primește, e singurul care primește și cumva apare convingerea asta că el e unicul. La el vine toată atenția și toată iubirea și toată afecțiunea și tot timpul. În momentul în care apare al doilea copil, și o chestie foarte interesantă, să știi că am auzit undeva, trebuie neapărat să caut unde, că am auzit acum ceva timp, că neglijarea a fost observată și la copii unde a apărut un animal de companie în casă, ce puțin a început în primele zile. Deci o chestie de a apărea încă o ființă care primește o parte, deci redirecționează o parte din atenție, afecțiune, timp. Apare o schimbare. Înainte să se simtă neglijat, copilul sesizează schimbarea. Aud, și cred că ai auzit și tu, și cred că au auzit multe mămici. Eu nu neglijez copiii. Eu acord timp egal amândurora. Eu fac chestia asta, sau ar trebui să fac, cred că mai bine așa auzim. Ar trebui să ne împărțim egal. Vreau să lămuresc din start. Această chestiune e mai mult un mit decât o realitate. Și chestiunea asta pune atât de multă vină pe umerii și în sufletul mămicilor, încât cumva mi-aș dori să am o baghetă magică să scăpăm de întrebările astea și de această presiune pe mămici, să nu neglijez pe unul sau pe altul, să nu-i acord unuia mai mult timp decât celuilalt. Dragi mămici, dragă Heidi, hai să scăpăm de chestia asta, de credința asta limitativă. Sunt etape în viața copiilor, mai ales când apare al doilea, în care nevoia de timp s-ar putea să fie diferită a unuia față de celălalt. Și atunci... Eu cred că chiar și când avem un singur copil, sunt momente în care îl neglijăm pe singurul, ocupându-ne timpul cu diverse activități necesare, și atunci nu trebuie să avem 2 sau 5, chiar și cu unul se poate întâmpla lucrul ăsta ocazional. Exact, super bine punctat, da. Pentru că un copil nu poate primi exclusiv 100% din atenția noastră și din timpul nostru. Și merg mai departe și spun nici măcar din disponibilitatea noastră de a oferi afecțiune. Pentru că noi oferim în mai multe părți și mai păstrăm și pentru noi, sau avem dificultăți în a o exprima. Bun, trecem la următoarea întrebare. Cum explicăm copilului împărțirea asta a timpului, sau de ce cel mic are mai multă nevoie de atenție și cel mare trebuie să înțeleagă cumva? Cum explicăm?
cred că depinde și de vârsta copilului, pardon. Exact, dar pentru că vorbim de toddler, Da. ceea ce, chiar dacă ocupă 1-3 ani ca segment de vârstă, fiecare an e diferit, fiecare segment de vârstă din Etapă. etapă, da, e super diferită. Explicăm dinainte să apară bebeluș în viața noastră, dinainte ca burtica propriu-zis să fie vizibilă. Firește, un copil la 2 ani, 3 ani va sesiza că ceva e diferit în conformația abdomenului mamei. Ajută foarte mult să pregătim copilul dinainte și să-l introducem treptat în povestea aceasta. Eu, de exemplu, ca să-mi ofer exemplu personal, vorbind cu fetița mea, ea deschide mai mult subiectele, ea cumva face planul, ce o să fie, cum o să facem, și împarte deja jucăriile și spune asta o să-i o dau, asta încă nu, că e micuță, e periculoasă, poate să o bage în gură. Deci cumva înțelege. Mama, eu știu foarte multe despre bebeluș, deci abia aștept să vină să vezi cum o să fie. Parcă încearcă ea să mă pregătească pe mine mai mult decât încerc eu pe ea. Înțelegi? Și atunci, în fiecare etapă, cum am implicat-o și am explicat ce se întâmplă și ce urmează și cum ne împărțim programul, înțelege atât cât poate ea. Acum vorbim la nivel de discuție. Vedem cum îi iese ei planul ei din minte atunci când va fi în mod real aici, nou născutul. Și de asta mi se pare un pic, cum să zic, dificil de abordat subiectul gândind real cum va fi. Nu știm, vedem, dar încercăm să pregătim din timp situația. Exact, și în cazul tău, sigur că fetița, fiind mai mare, că nu mai e toddler, are o disponibilitate mentală de a înțelege avansată, datorită dezvoltării ei biologice, și o disponibilitate emoțională de a accepta, pentru că, vezi, ea a introdus în viața ei, și o chestie foarte bună de punctat, apariția unui alt copil în familie. Pentru ea, chestia asta există, se întâmplă. Devine mai ușoară situația în momentul în care primul născut, e un pic mai mare. Cu toddlerii însă avem noi, n-aș spune de vorbit mai mult, ci poate de vorbit diferit. Da. Pentru că unui toddler îi explici în alți termeni. Și cea mai bună cale de a explica este... Toddler, ce înseamnă? Ce categorie de vârstă? 3 ani. 1-3 ani. 1-3, ok. În cazul nostru e altceva, ea având deja 6. Exact, de asta spuneam. În cazul unui toddler, că de aici am început, ne ajută foarte mult povestea, metafora, jocul. Putem să punem asta într-un joc cu ei. Expunerea copilului nostru la familii care au mai mulți copii. Pentru că devine o realitate palpabilă. Un toddler care n-a luat contact decât cu familii cu un singur copil, n-a văzut în fața ochilor lui și nu are această privire de ansamblu asupra faptului că, da, sunt familii compuse din 2 adulți și 2, 3, 4 copii. Pentru culturile, vezi UK, unde familiile cu un singur copil sunt excepție mai degrabă decât normă, e puțin mai ușor. Și în România, totuși, există un trend ascendent de a fi parte din familii cu mai mulți copii și eu încurajez chestia asta. Expuneți-i pe toddleri la a vedea și a interacționa cu familii cu mai mulți copii, ca să vadă. Să poată să aibă chestia asta, ei sunt vizuali la vârsta asta, nu fac ei procese super complexe cognitive, așa cum am mai vorbit. Și e de ajutor să vadă treaba asta. Mai am o întrebare, care la fel, răspunsul mă va ajuta și pe mine. Cum implicăm toddlerul sau copilul mai mare în așa fel încât să nici nu se simtă exploatat, dacă vrei, făcând activități care nu sunt conform vârstei și în așa fel încât să simtă că este important acolo. Cum reușim să implicăm în așa fel încât să nu îi transmitem o idee greșită de tu trebuie să mă ajuți pentru că ești mai mare sau tu ești mai mare, trebuie să înțelegi, trebuie să aștepți, trebuie să ai răbdare. Cum gestionăm o situație de gen? Eu cred în implicarea activă a toddlerilor și a copiilor mai mari
în viața familiei atunci când apare un nou membru al familiei. Cu precizarea că atunci când direcționăm toddlerul către task-uri, și cred că am mai menționat chestia asta într-un video, către task-uri care țin de el, vezi, hai să facem tidy up, să strângem jucăriile tale sau ajută-mă și strângeți tu jucările. Mai degrabă decât să-i dăm task-uri care țin, cel puțin la început, de bebeluși, chestia asta, explicându-i și venind și cu argumente către copil, îl ajută să-și creeze propria identitate și nu să își confunde identitatea cu un alt rol pe care nici n-ar avea de ce să-l îndeplinească. Cred în direcționarea asta a copilului. Cred că deja de la 1 an și jumătate, cred că am mai spus-o, copilul poate face multe lucruri, mult mai multe decât îi imaginăm noi. Poate să strângă singur jucările, poate să ia un loc și să-l mute, un lucru, și să-l mute dintr-un loc în altul, da? Astfel că mămica să poată în secundele alea, în minutele alea, să focuseze exclusiv pentru, eu știu, schimba de scute, calculat și așa mai departe. Și mai cred o chestie. Vrei să mă întreb ceva? Nu, vreau doar să menționez ceva. E important să facem lucrul ăsta înainte de venirea noului membru în familie, să implicăm copilul, nu să începem de atunci, pentru că s-ar simți în momentul acela folosit, hai să o numim, că în mintea lor cred că asta ei înțeleg, că mama îmi spune doar să fac, mama îmi zice doar să pun lucruri, să-mi adun, să-mi strâng. Dacă el n-a fost obișnuit înainte, automat se va simți bun doar pentru asta, în mintea lui mică, la vârsta respectivă. Și atunci, dacă copilul este obișnuit dinainte cu mici task-uri pe care le poate face conform vârstei, nu va fi atât de dificil de înțeles sau nu va face confuzia asta foarte ușor. Așa e, foarte bine punctat și recomandarea mea este ca în momentul în care sarcina se confirmă și se confirmă că da, e o sarcină care evoluează normal, da? Să începem de atunci, vorbim de, hai să spunem, după cele 3 luni, eu recomand să se treacă de acele 3 luni, din motive de da? Să se înceapă aceste activități cu toddlerul. Tocmai ca el, exact cum ai spus tu, să nu asocieze venirea pe lume a bebelușului cu schimbări fundamentale și cu delegări de sarcini și să facă o corelație negativă, pentru că asta va rămâne. Și vedem ca adulți, eu văd și sunt convinsă că dacă stăm atenți, sunteți atente, vedeți și voi în jurul vostru, frați biologici care se văd unul pe celălalt ca un element care a intervenit în viața lor, chiar dacă sunt adulți, ca un element negativ. Și atunci trebuie să evităm orice corelație pozitivă, negativă, pe care ar putea să o facă copilul, toddlerul, în momentul venirii bebelușului. Tot ce vrem să implementăm înainte, astfel încât rutinele sunt deja stabilite când vine bebelușul pe lume. Și uite, sunt foarte multe lucruri pe care le putem face cu ei amândoi. Știu că sună ca o utopie, o să enumăr 3, foarte pe scurt. Pentru că de multe ori mamele am observat că se gândesc polarizat. Pot să fac doar cu unul, ce fac cu celălalt în timpul ăsta. Sunt o grămadă de lucruri care le putem face împreună. Și cu un toddler și cu un nou născut. Unul din lucruri este faptul că în momentul în care știm că va apărea un bebeluș în familie, putem deja să ne gândim la o formă de învățământ preșcolar pentru toddlerul nostru. Credeți-mă, beneficiile sunt enorme, chiar dacă toddlerul are 2 ani. Poate merge în UK la nursery, în cealaltă țări la creșe, grădinițe, oricum s-ar numi ele. Deci la forme de învățământ preșcolar. Și putem să-l introducem dinainte, atenție, să apară bebelușul. Pentru a nu interveni în mintea lui schimbarea doar în momentul în care apare bebelușul. Exact. Beneficiul va fi enorm odată pentru toddler. Eu cred foarte mult în a socializa și a fi în aceste medii, chiar dacă îl ducem 2 ore, 3 ore pe zi la început și creștem treptat. Îi va da și mamei timp să aibă acel focus exclusiv pentru bebeluși, iar în timpul ăsta în care toddlerul e cu mama lui, va avea alte surse de stimulare mentală și emoțională. Nu va fi singur, nu va fi lăsat deoparte.
Un alt lucru care poate fi făcut cu cei doi împreună sau cu cei trei, depinde cât sunt, da? Mers la activități împreună, pentru că cu un nou născut putem să mergem, de exemplu, acum e pandemia, sigur, și lucrurile s-au schimbat, dar putem să mergem la un playgroup area, copilul, toddlerul, să se joace cu ceilalți copii de acolo, iar mămica să stea liniștită cu bebelușul și atunci are și un ochi pe celălalt, pe toddler și este și cu bebelușul aproape, poate alăptat, poate de mâncat aproape. Recomand cu căldură sistemele de purtare, știi că noi am avut o discuție pe... Apropo de sistem de purtare, fac o paranteză, eu mi-am comandat deja unul și pentru că știu dorința Sarei de a avea și ea, ăsta a fost unul din cadourile de Crăciun, un sistem de purtare pentru ea și un bebeluș, o păpușă. Și deja l-a probat, deja discutăm despre cum ne plimbăm, cum ieșim afară împreună, ea cu bebelușul ei, eu cu ce am în brațe, da, deci am încercat, pentru că știu că și-a dorit și știu că vor urma plimbări zilnice, lungi, mă rog, și atunci să fim amândouă ca pe aceeași lungime de undă, fiecare cu bebelușul ei, să zic. Exact. Pentru mine, baby wearing și tot ce înseamnă sisteme de purtare rămân pe locul întâi la soluții salvatoare. O mămică poate sta liniștită cu bebelușul, poate și hrăni, poate și alăpta dacă alăptează, poate hrăni cu formulă dacă vrea, în timp ce bebelușul e acolo în sistemul de purtare, poate vorbi, se poate juca, poate supraveghea un toddler în timp ce face alte activități, astfel încât nici unul dintre cei doi nu se simte exclus. Am văzut și țin minte o întâmplare fantastică când una din prietenele mele a devenit mamă pentru a doua oară. Am continuat să ne întâlnim, deși eu l-am doar pe Luca, și în timp ce bebelușul dormea într-un ea, avea un rep elastic, noi ne jucam cu copiii mari, bebelușul dormea liniștit acolo, pentru că era la pieptul mamei, pentru că era safe, îi mai și adapta, nici nu sesizam la una când se întâmplă toate astea, iar noi ne vedeam în continuare de activitățile cu copiii mai mari și așa cumva ne împărțeam când la unul, când la altul focusul. Un al treilea lucru pe care chiar vreau să-l puntez este să nu ne izolăm. În momentul în care am devenit mămică de bebeluș și mai avem un toddler acasă, dacă există familii, de prieteni, de cunoștințe cu care ne putem întâlni și socializa, chestia asta se poate. A te închide în casă, pentru că da, ești overwhelmed cu timpul, cu nesomnul și așa, nu ajută. Și eu încurajez mămicile, orice fărâmă de energie, puneți bebelușul într-un sistem de purtare, luați toddlerul de mână și puteți merge la cumpărături, puteți merge să vă întâlniți. Exact. Nu vă izolați în casă, pentru că nu vă ajută. Eu mai am o singură întrebare, timpul nostru trece foarte repede, care, nu știu, întrebarea mea sper să, încă o dată să mă ajute și pe mine. În momentul în care mergem la maternitate, să naștem, să venim acasă cu cel de-al doilea bebeluș, ce spunem toddlerului? Sau cum facem intrarea în casa noului membru? Tot prin pregătire, pe măsură ce se apropie termenul, copilul poate fi introdus ușor și cu noțiunea adecvată segmentului de vârstă pentru unde el e paton, despre cum apare copilul pe lume. Totul va avea curiozități. Bun, burtica e clar bebe acolo și putem să-i punem mânuța, să simtă mișcări și așa mai departe, dar va veni firesc întrebarea cum iese de acolo și atunci cu noțiuni, repet, adecvate vârstei, putem introduce chestia asta, putem introduce ideea de spital. Dacă naștem într-o maternitate, cu siguranță sunt și mămici care au început să nască acasă, eu întreb, cel puțin în zona de vest a Europei, dar pentru că majoritatea mămicilor merg la spital, da, introducem toddlerul, copilul mai mare, la procedeul ăsta. E bine, dacă putem să-l aducem, nu știu cum e cu carantina în alte țări, dacă putem să-l aducem în maternitate, nu chiar în primele momente după naștere, dar măcar la câteva ore, ca să ia contact acolo, pentru că se întregește povestea. Da? Cumva povestea pe care el a auzit-o, despre cum apar bebelușii. Se concretizează. Exact. Nu apare dintr-o dată în ușă mama cu ceva în brațe. Atunci e puțin, știi, discrepanță. Îl ducem acolo pentru puțin timp, nu trebuie să stea foarte mult. Îl vede, îl înțelege.
povestea devine reală și atunci vorbim și despre venitul acasă. Ce frumos ar fi să creăm un ritual pentru toddlerul nostru să-și întâmpine. Poate cu un pupic, poate cu o îmbrățișare, poate cu un desen, dacă deja toddlerul e în segmentul de 2-3 ani. Cu un card, știi cum fac englezii, felicitare. Putem crea împreună ca un ritual de a-l întâmpina. Că copilul nou-născut are nevoie să fie întâmpinat acasă, nu doar ne trezim cu el că Am înțeles. Foarte utilă informație. Exact, ușor, ușor îl introducem în noul capitol al vieții familiei. Deja el știe, nu mai e în burtică, e cu mama la spital și vor veni curând acasă. Și atunci altfel îi se pregătește și mintea pentru momentul în care vor veni. Nu e o surpriză, exact cum ai spus tu, eu ies pe ușă cu burtă și mă întorc cu copilul în brațe, unde, cum, ce s-a întâmplat, unde ai fost câteva zile. Da, așa e. Exact, asta și pentru noi ca adulți, dacă n-am ști procesul din spate, ar fi puțin ok, ce s-a întâmplat aici. Trag un semnal de rugăminte pentru tați. Dacă avem tătici care ne urmăresc sau dacă avem mămici care vor să șeruiască video-ul ăsta, aceste activități de întâmpinare a bebelușului, dacă e posibil, ținând cont de toate circumstanțele, să fie pregătit cu tăticul. Pentru că mama e cea care dă naștere, e acolo la spital, mergem, o vedem, dar ne putem întoarce împreună acasă să pregătim împreună, pentru că nici toddlerul, nici tăticul nu sunt parte activă a nașterii, nu fac ceva. Exact. Tatăl poate să învățească, dar nu face el propriu-zis și atunci ei se pot ocupa, mămica se ocupă de naștere, ei se pot ocupa de întâmpinarea bebelușului acasă. Și asta crește și coeziunea între toddler și tătic. Așa e. Patricia, îți mulțumesc mult pentru răspunsurile de astăzi. Să știu că au fost de mare ajutor și pentru mine și sper că și pentru mămicile care ne urmăresc. Mă bucur să aud asta. Cu mare drag. Eu mi-am acoperit o parte din nelămuririle pe care le aveam în privința minții copiilor, dacă vrei, sau ce gândesc și cum îi putem ajuta. Și sper să fie la fel de utile și pentru viitoarele mămici de al doilea copil. Absolut, și dacă mai sunt curiozități sau dacă, așa cum ne primim în privat tot felul de mesaje și apoi le transformăm ne inspirăm și le transformăm în videouri. Putem oricând să reluăm tema asta. Vă rog, lăsați-ne un mesaj sau țineți-ne un comentariu și pe YouTube și noi promitem solemn că le adunăm mesajele și revenim la temă. Ne putem întoarce la orice topic pe care l-am dezbătut și să-l completăm, pentru că subiectul e atât de vast încât noi în 30 de minute facem un super sumar, dar dacă am lăsat lucruri pe din afară, luați legătura cu noi sau scrieți Heidi și veți avea materiale video la dispoziție în cel mai scurt timp. Și eu îți mulțumesc că ai facilitat întâlnirea, ca de obicei, și pentru că ai atât de multă răbdare cu mine și cu programul meu haotic. Trebuie. Sunt subiecte care cred că sunt de foarte mare interes pentru toată lumea. Mulțumesc frumos. Mulțumesc și o zi bună. Ne auzim cu bine la următorul video. Pa!